Bună și bine v-am regăsit la un nou episod din Hills of Steel și hai să începem. Ce mai așteptăm? Hai să începem aici, la Player, desigur, că la Player jucăm aici. Aici îmi place mie. Hai, te-și mănânc acum și tu. Stai că revin după ce mănânc. Bun, am revenit, am murit aici, m-am murit ăla. Că n-am oprit telefonul. Hai să... E ora 1. Hai să jucăm. Să vedem, să ne luptăm lupta asta și pe aia pauză iarăși. Uite, hai să vedeți. Uite, aia o am eu. Deja avansăm cu tancurile, nu? Bine, dragă. Vezi? Și putem să ținem tancurile departe, nu? Asta îmi place cel mai mult. Da? Pâine? El poate să tragă în tancul ăla. Așa. Ia mănâncă dacă ți-ați. N-am cât de meci. Titanul dă extrem de mult de meci. Thank. Bye. Mamă, ce ai, mă, cât mă umană. Oh, ați văzut și voi cum l-am omorât. Stai că revin. Hai că am revenit și, mamă, deci eu câte experiență am. Uite, 440, what the heck. Mai un pic și facem 500 experiență. Am zis că merge afară. Cine și cine? Lasă-mă în pace. Bă, dar lasă-mă în pace, mă, tu. Nu, taci. Era taci și la. Nu trebuie. Holy din America, mă, așa mai vii acasă, mă. E din America, mă. Cum vedem America? Din America. Din America? America. De ce-au visez? 4, 3, 2, 1 și... Gata, s-au omorât singure ea. Nu mai da! Nu eu dau, tu dai. Nu, tu dai! Bine, taci. Ce? Taci. Bine, taci. Nu mai da, taci. Nu așa trebuie. Așa, bebe. Nu ai ba bebe. Așa, bebe. Nu așa bebe. Așa, bebe. Nu așa bebe. Nu așa bebe. Așa, bebe. Taci, mă! Mamă, cât de mergită pe ăsta micu. Abia pic. Adioșule! Am de pop. Oho! Oho!
Ia filmez. Și-o filmez. Tu filmezi cucurul. Da. Au! Cucurul. Pleacă-mă de aici, mă. Ce faci? Ianiț filmează cucurul. Ce faci, Ioane? Filmează cucurul, ți-am zis. Un nou episod Nu, stați înăuntru. Păi da. din cur. Astăzi o să facem un cur fain. Bună, să ne vedem la un nou episod din Puță. Bă, dar taci mă și mai zi așa. Asta nu te e. Mie nu mi-e frică de baba. Nu. It is the departure time. Bă, babă! Please take your seat. Au! What? Voi vedeți câte gemuri am. Am foarte multe gemuri. What the picture? Bă, dar tot și mai țipa așa, urâtule. Bă, încetează mult totul, mă. Încetează. N-am. Pleacă-mă de aici, mă. Mamă, gata, mă. Dădeam de mici, dar mult, dar nu l-am omorât, mă. Tank nou! Am câștigat un tank nou pe video! Care? Care? Rocket Launcher-ul! Care? Ăsta-i? Ăsta, mă, wow, ce tare! Pe video l-am... Ăsta. Da, l-am... Bă, deci mă upgradez în cel mai mult, iar poate termin jocul și pe tabletă. Și pe telefon. Da, pe telefon, da. Deci, Păi nu merge tableta. da, nu merge tableta. Asta Da. e setup. Unde e tableta? Wow! Am uitat că aveam și tankul ăsta. Au. Și uitați câte tankuri am. Am multe tablete. Da, și mai trebuie doar 3 tankuri și termin jocul. Holy shit! Hei, nu merge iară. Bine, taci tu. Nu știu ce are tableta. O să-mi cumpere altă tabletă, Samsung. Tabletă Samsung, nu mai e Lenovo. Nu mai că normal firma de la tableta aia era Lenovo. Și Lenovo e mai scumpă decât Samsung. Băi, eu chiar vreau o tabletă Samsung. Chiar vreau. Mamă, după ăsta, bam! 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 Pe gaga. Taci, mă! Baba. Tu pleacă de aici! Nu pleacă! Dar pleacă, mă, serios! Filmez un episod, da? Mamă, deja am 31 de gemuri. Cam multe gemuri am. 31 de gemuri, ho-ho! Nu stai Păi- cu telefonul prea bate. Ne facem 40 de gemuri, ce zici voi? Ce ziceți de mine?
Ce... Hai să văd unde trag. Păi din cauza la căștile astea. Hai să văd. Bă, că ăsta micu, mă. Pleacă-mă de aici, mă. Bă, pleacă-mă de aici. Pleacă! Armă, Bă, pleacă! Bă, dar pleacă de aici. Gata, s-a omorât singur ăla. Bă, de ce? Hai că am câștigat și eu. Oh! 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 Mamma mia! Mamma mia! Pararam. Mamă, deci pe video! Bă, de ce am câștigat un tank? Nu te crezi, chiar pe video? Ueți! Tankul ăla care voiam? What? Ce tare! Da, trag în continuu. Dar fac aici curățenie. Wow, cred că în curând termin jocul și eu. Aici? În curând termin jocul. Bine. Acolo. Gata, l-am omorât pe unul. Ce? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 și... Nu făceam nimic. Oh, m-a apărut război, am tras și eu și eu. Cred că o tras și el. Nop. Nop, nop, nop. Oho. Oho. Și culoarea asta s-ar potrivi ca pe tabletă, aș avea. Damian. Lasă-mă. Uite. Lasă-mă în pace. Lasă-mă în pace, că nu vorbesc cu tine. Da, nu vorbesc cu tine, Anis. De ce? Așa, nu vreau să vorbesc. Holy shit! Mă bat cu... Mamă, mă bat cu un VIP. Care? Hai să vedeți. Nu mă bat cu VIP. M-am mai luptat eu cu VIP-uri, mă. Cred că eu zbura casa. Și de-aia nu mai mă bat cu VIP-ul. Dar nu-i puternic VIP-ul. Doar dacă are bani mulți, atât. Nu... Are bani mulți cu VIP-ul. Mamă, ați văzut și voi cum m-a omorât? Au făcut ca avionul. Eu nu am mișcare, avionul. Uuuu! Noi doi abilitate! Acum twist ăla. Mama, amândoi deodată, nu te cred! Oh! Doamne! Ce... Deci, Doamne! Bă, Daniani, ești o răutate! Așa, ești rău! Rău ești tu.
go! Mă duc la război! Pau! Ce va tragi, mă, că te omor instant. Uite, ăla-i VIP-ul. Eu zbura casca, dar normal VIP-ul, care e eu VIP, are cască de aur. Level up. Mama. Ei, Anis, aștept. Elimix, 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 English. Român. Englez. Panserug. Aoleo, mi-am pus pe altă limbă. Panserug. Panserug înseamnă... Bun, acum armor. Bun. Yes! Gata, e înapoi pe engleză. Mamă, trebuie să pun numele. Să-mi bag numele VIP. Na. Vezi? Să-mi bag numele VIP. Da, nu pot. Inova mă cheamă. Cred că mă cheamă cu asta Inova. Cred că nu mi-am dat nume. Mi-am instalat toată Hills of Steel. Gata! Hai să văd câte din astea am. Oh, 22 din 29. Nu vreau asta. Nu vreau asta. Am găsit cum să... Aici scrieți numele voastre. Da? Aici scrieți numele voastre. Deci țineți minte, dacă apare un player cu Damian, cu numele Damian Bercea, ăla sunt eu. Asta-i, mă. Asta-i. Trebuie să lași și spațiu. Bun. Și acum las un spațiu. Nu, trebuie să scriu eu normal. Bun, spațiu. Pleacă de aici. Bun. Ai terminat? Nu, mă las un Ai terminat videoclipul. Nu. De ce? Bun. Nu. Damian. Bine. Dacă apare cineva cu numele Damian, să știți că ăla sunt eu. Asta e numele de familie. Dar nu, numele meu.
Numele de familie e Bercea. Bun, hai să vedem. Și Damian și ăla, vedeți? D-A-M-I-A-N. Damian. Eu sunt Damian. Și am 462 de... Ăla are mai mult decât mine, trebuie să recunoașteți. Și ăla mai mult, ăla mai egal și ăla mai puțin. Și vedeți că sunt român acolo. Și eu sunt român. Da, acolo scrie, arată România acolo, în ce țară voi. O să ajung și eu, dar măcar am puțină viață. Mamă, ce aproape! Ăsta micul tras. Hai mă, omoară-l, bă, că pierdem dacă... M-am omorât. L-a zăpăcit. Omulețul mic. Aoleu! Uite! Nu am mai mult, mai puțin, chiar mai foarte, foarte puțin. Cu 100 minus acolo. 100 minus 200. 200 minus 100. E 20. Băi, Ianis, cât face... Ce? Cât face... 1000 plus 1000? 1000 plus 1000. Aha. 1000 plus 1000. Da, zi-mi cât face. 42. Cum să-ți dea 1000 plus 1000, 42? Bă, îți dă 2000. Nu te cred. O, taurul! Am făcut taurul. Ați văzut și voi taurul. Așa se face. Oia. 9 miliau. Miliau în alt episod. Close. Ok. Să vedem ce s-a întâmplat. Nimic. Bine. Toxa 31. Toxa 31. Din mai pus numele la mine. Bă. Păi ne punem numele altcumva. Damian... Nu, mă, nu Damian. Damian 96 sau Damian 97. Damian 96. Damian. Gata, mă. Damian 96, mă. Damian 96. Nu se potrivește, mă. Local sau
Cloud Save. Roade. Îți salvează. Îți salvează de aici din... hai, mă. Cum salvezi? What? Mi-am salvat aici de 2 ori. What? Și când intrăm pe joc, o să revenim. Aici. Deci pot să ies acum de pe joc, să stau acolo și să revin. Bine, și ce? Ei să omorâm, mă. Fă-mi loc, mă, fă-mi loc. Fă-mi loc mie, da? Eu sunt șmecherul, da? Nu-mi zici tu mie ce să fac, da? Eu sunt șmecherul, da? Da. Șmecherul, da, mie. O, de fapt, ești alt nume, nu Damian 90. Aha, mai pot să scriu, mă. Bam, bai, bai, mi, ba, pe. Ui, pam! I-am tras un pumn, gata, gata, gata! Îi trag un pumn la un tank, se destramă imediat! Oho, bă, ce tare! Bă, ce ai, mă? Bă, încetează, hai să urmă ăsta, chiar dacă nu în alt episod, dar nu vreau să m-am gândit să luăm în alt episod, de luăm acum. Ce vedem și în chest? Plastrop. Bun, și cam atât au fost episodul ăsta de azi și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!